aici. Salutare și bine v-am regăsit la primul episod de pe canalul Ghepardul Brawl Stars. Suntem alături de doi invitați pe nume Caius și pe nume David. și au canal de YouTube Caius Boss. Subscribe, David Daddy subscribe și Ghepardul Brawl Stars subscribe. Da. Bun. Astăzi vom da solo showdown 1v1v1. Super. Să vedem cine să câștige. Cine e mai bun? Care să are 15.000 de Trofee. David 34.000 de trofee. Iar eu pe contul mare am 10.000. Dar pe contul secundar 4.360. Poate o să faci rost. Primul meu favor. Poate o să facem episod și pe contul tău mare. Da. Primul meci o să vă mor, al doilea nu o să vă mor. Eu mor de râs. Și eu. Facem milioane de like-uri. Da. Da. Miliane. Bro! Ai avut noroc! Ce E zic? dorit pentru player slabi oricum. Toată lumea știe asta. Easy win. Sergi e mult mai pe decât slabul ăsta de Edgar. N-ai 1-0-0. Da. Ca Edgar e no skill, e pentru jucători slabi. Ce meu. Eu am avut ghinion că nu dă splash, brawlerul meu nu dă foarte mult damage la cutii și gadgetul o dă în aer. Bun, hai. Ready? Stai cu mine. Bun, gata. Dai mă 3 la ranking. Dai mă dos. Du-te la fel. Mai dă ce-ai dă. Deci ca să mă înțelegeți, contul ăsta îl am de când erau cromaticile și contul secundar și ăsta, contul mare Nu cred! și de-aia l-am pe Care search. ești cel mai noroc? Nu mă mai joc! Cum mă luați ea și nu a murit? Doamne, ce noroc ai! Ai murit! Chicken win. Și-o bătut faci 2-0-0. Ca vii pe mine, mă omori și vine Patrick și te-a rezolvat. Hai, ready băieții. Și nu uitați să intrați în clubul David Son. Like. Hai că mai repede. Bunul contrariu Și, ce mi-am luat. și dacă dați sugestie de să intrați, noi o să vă acceptăm. Da, numai să scrieți în comentarii ca să știm. Eu sunt abonatul lui Cai și eu sunt abonatul lui Pat. Eu Da. sunt abonatul lui David. Da. Ca să știm. Am lag. Și eu am lag. Am lag. Am lag. Am lag, nu mai merge deloc. Și Mai omorât? Nu. Am lag, nu mai merge deloc. am lag. Dar cum ea merge? Hai de nou. Ca tu nici nu dai hituri. Bă. Hai repede. Bun, acum merge. Mergi, Cai? Merge bine? Da. Merge, cât de cât. Sper că mi-au și eu aici cu... Bun. Cine a omorât pe cine, că nu mai apare? Pe mine. Ok. Mamă, Mă de viața mea cum merge internetul. nu s-a dat ultimata. Hai, nu, că ți-am furat power-ul. După acest meci, nu știu, reveni cât mai târziu pentru că avem probleme tehnice. Baby shark. Am văzut. Da, avem probleme tehnice, am și murit. Va reveni în scurt timp. Am revenit, Problemele. tehnice s-au rezolvat. Cum avem probleme tehnice? Tehnice, Cai. Tehnice. Cu H de la... Harmonia. Nu. Bă, cine ți-a dat tic? Eu. Deci nu mi-am dat seama. Doamne, dar nu... Următorul, deci cred că vă bat. Tu, copile, tu. Eu. Băi, nu-ți copil. Dar ce ești adult? Copil de 7 ani.
Am pierdut ca un slab. 2-2-0. Nu mai. Acum Gata, m-am enervat, îmi ia toți brawlerii din lume. Fac echipă. Gata. S-a terminat șmecheria. Da, că și eu vă bade. Da, s-a terminat? Vă bade. Poate ți-ai luat Edgar, că ți-ai luat Edgar, eu m-am luat. Meciul ăsta vă bade. Aoleo, eu tai pe părlici. Chicken win, chicken win. Cichi, haide de palone, hapa de palone. Nu știu dacă am zis bine. Nu, clar nu. Am venit unul la mine dacă aveți. Uai, ce mos! Cum? Care să ai cel mai mare noroc? Mie nu-mi sare. Joc de 2 bani. Bă, ești nebun, nu am dat niciun damage. Are hack-uri omul meu. 2-2-1. Oh, mai joc cu el, dau live. Ce mă? Gata. Ai și ceva. Da. Da, te-am invitat pe altfel. Hai că-i dau red. Chicken win, chicken Da, win. da. Am văzut ce gherul de are, dar nu știu brawlerul. Cine? Nu știu, brawlerul. Edgar. Dynamite. Da taci, mă. Ei, eu mi-am luat Ebit. Ia, noi e bit. Dar place Ebitul meu. Nu. Nu mess the whistle. Domesta ball. Și iau-ti. Ce mai speriat. Bă, nu! Nu probleme tehnice iar! Nu merge, Ney. N-am ce să-ți fac, ai să-i venit direct în Nici bătaie. mine nu-mi vine, nu Nu, merge. da, că ai să ai murit din cauza ta. Că... Da, vor reveni următorul meci cu probleme. Următorul meci. Bun, a revenit. Bun. Ce fă-mi iau, cred că vă bade, vă spar. Taci, mă, copile. Vă dar nu-s copil, înțelege. Are 12.000 de ani, doamna. Da, e cam bătrân. Doamna de școală! Bine, hai, jucați. Sau cine are? Cine-i bătrân? Tu. Chicken win, chicken win, chicken win. Dar de unde ai iconița aia cu Edgar? Fă, parcă nu Brian. Asta. Give me Brian. Dacă, mamă, dacă rău erau pe bun. Dar n-am chef să stau. Hai că mi-au și eu aici o cutie. O cutie misterioasă. Unde un pic vreo. Chicken win, chicken... Ripa. Ce prost ești. Cine e ăla? Eu, cine? Cine-i scol? Era să mor de la poiză, mai am 100 fix viață. Am crezut că ai murit. Bă, dar... Era să mor de la poison. Stai, stai. Bă, am zis că nu-ți crău și de fapt am crău. Doamne, ce prost am fost. Vă vine să credeți că n-am pus nicio cutie pe mijloc. Bă, ce prost am fost. Mie nu. Ce drog. Deci dog, la hashtag dog e zeu. Adios, amic. 3, 2, 1. Cum adică 3? David are 3. Sau cine are 3? Hulk. Și eu 1 și care Nu, eu 2 și care 1. Deci tu ai una, am înțeles. are trolling. Bro. Trolling. Bro. Ready? Da, Băieții mei. da. Chicken win. Bă, am nebunit cu muzica asta. Doamne. Ciclei, haide pedalul. Len. Hapate palonen. Taci, mă, Rico, că te bade, te sparg. Pe mine? Nu, pe Rico. Dar cine-i Charlie? David. Chicken win, chicken win, chicken win, chicken... O spar, cred. A revenit, a revenit, a revenit, a revenit. Am revenit. N-am jurat. Cum adică că... Bun. Chicken win, chicken... Stai, bă, dar eu îmi pun ăștia greșit. Hai, bă, că mi-am și ăla. 6.
4, 2, 1. Pentru David Adi. Nu, care are 4, nu. David 210 abonați, Caius 196 abonați, iar eu 2 abonați. Bravo! Bravo, ce bun ești de YouTube. La sfârșitul anului faci și tu 1000. Exact. Hai Da. că da. Cine-i coleg? Ai de viața și de viețile mele Ce? și de banii tăi. Și de 2 banii mei. Banii vin. Banii se cacă. Ha? Băi, copile! Copile! Copilul acesta. Copilul e o macetă. Nu zbor ca racheta maceta. Gaceta. Te aștept, te invit, este șansa ta. E șansa ta. Să mă calc. E șansa ta să pierzi acum. Corect, că corect e o slavă și o urâtă. Haide. Unnecessary fucking. Sam. 5, 2, 1. De ce mi-a... Bă, mi-a arătat că am luat locul 1. Slabă asta să ia locul 1. Mai mult. Trebuie să iei pe Melody și stai la... Iarăși Edgar Patrick. Dar de ce îl crezi pe ăsta? Stai să zic ceva la ureche. Ce că nu am. Ce să zic, parcă? Tata e cu bormașina. Păi ce, tu faci o repetiție de 2 ore sau de o oră? Trebuie să-mi dau aici. Bună ziua! Domnule Mico. Necăcat. Dărâdăm. Cine a făcut asta? Eu. Deci omul meu și-a dat hiperul cu ultimata și când a aterizat pe mine mi-a dat ultimata. Eu a fost ultimul unul. Aoleu, ce ne-am rupt piciorul. Bro. Se face show la mine pe canal. Dar dacă pierdeți voi, ce se întâmplă? Chicken win. Dacă pierde David și dacă pierde David și ăia locul 1, se întâmplă nimic. Pierzi un punct. Pierzi un punct. M-am dus din bușură ca am zburat pe cuneta aia la altă. Băi! Da, niciodată să nu crezi jucătorii din Brawl Stars. Nu te cred. 6. Cam acesta a fost primul episod. Sper că v-a plăcut. Like și Alături de mine și Cai. Da. Sper că v-a plăcut. Like, subscribe la David, Caius și Ghepardul Brawl Stars. Yeah!